Bună, prieteni! Astăzi, în final, despachetăm bullet journalul meu. Mi-a venit de la Elefant. Puteți să găsiți acest site și în România. Deci, cam așa arată totul. Wow, este foarte drăguț acest jurnal. Și acum haideți să-l vedem mai îndeaproape. Este un pic mai mic decât mă așteptam, însă este foarte drăguț și scrie bullet journal. Este așa cam cât mâna mea. Acesta pe care l-am avut anterior este cu mult mai mare. Haideți să vedem și înăuntru cum sunt paginile. Îmi este foarte interesant și sunt foarte entuziasmată. Are coperta destul de mată și are foarte multe pagini. Deci înăuntru așa este negru. Este foarte drăguț, micuț așa. Trebuie să mă obișnuiesc cu această mărime. Pe prima pagină văd că așa este o mică anchetă, apoi cam ce înseamnă un bullet journal și paginile sunt așa foarte albe, punctele practic sunt transparente și pagina este destul de groasă. Sper cât de cât să nu se vadă dacă o să desenez ceva cu markerul pe partea cealaltă. Îmi plac mult paginile, sunt foarte drăguțe, însă va trebui să mă obișnuiesc. Mi-am luat și așa un pix cu unicorn și acum haideți să începem să completăm ancheta de pe pagina principală. Când am început să scriu, am observat că pixul de fapt este albastru, însă nu-i nimic, am rezolvat problema, pur și simplu am schimbat pasta și mi-am completat aproape tot. Puteți să vedeți și voi unele rețele de socializare. Haideți să trecem acum la însăși completarea acestui jurnal. Nu prea am știut exact ce să fac, am căutat mai multe idei, însă o să folosesc niște washi tape-uri noi și acum o să vedeți ce idei mi-a venit în cap. Totuși, acesta este un jurnal pentru planificare, deci putem să-l numim și planner. O să folosesc un marker simplu violet deschis și o să încerc să scriu cât mai drăguț. Cam așa s-a primit, nu este perfect, însă acum cu pixul negru o să-i fac un contur acestui text. Lipesc și a doua bucată de scoci deasupra scrisului. O să iau niște stickere, abțibilduri, ceva ca să mai înfrumusețez puțin această pagină. Am terminat cu prima pagină, eu cred că s-a primit foarte minimalist și drăguț în același timp, iar pe a doua pagină o să scriu și vreau să-l fac tot așa cât mai colorat, să mai desenez câte ceva, dar totuși să fie minimalist ca să se combine aceste două pagini. La fel înfrumusețez cu un washi tape care este nou, așa foarte drăguț cu unicorni. Fac niște linii așa pentru decor și am mai pus și un mic washi tape cu inimioare. Scrisului, după cum vedeți, îi dau puțin culoare așa și să fie mai 3D. Gata și primele două pagini de început a acestui jurnal. Eu cred că s-au primit foarte drăguțe și minimaliste. Voi ce părere aveți? Desigur că în fiecare bullet journal trebuie să fie o pagină specială cu chei. În această pagină o să fie toate simbolurile pe care voi o să le folosiți în acest jurnal și semnificația lor. Eu nu am stat să mă chinui foarte mult, am făcut ceva foarte simplu și în jurul acest chei am desenat niște frunzulițe și floricele. Pe pagina următoare o să scriu un citat. Am ales un citat care în română ar suna astfel. Este mereu imposibil până când nu este făcut, adică mereu ne se pare un lucru că este imposibil de realizat până când nu ne apucăm de treabă și nu îl facem și ne depășim peste noi.
Pentru că sunt YouTuber, am hotărât să fac și un tracker în care o să pot să văd câți abonați o să acumulez în fiecare lună. Eu cred că e o idee foarte bună și foarte interesantă o să-mi fie cam câți abonați acumulez eu într-o lună. Eu o să mă bucur și de 5 abonați și de 3 și măcar și de 1. Însă o să mă strădui să fac videoclipuri cât mai interesante pentru voi ca să fiți cât mai activi și să vă placă ceea ce fac. După cum vedeți, am vrut să fac un scris ceva mai special în care am lipit o bucată de washi tape și după ce am scos-o, trebuia să scriu ceva aici. Deci am scris YouTube Trackers pentru că o să fie 2 trackeruri pentru YouTube, o să vedeți mai încolo și cam așa am înfrumusețat eu scrisul. Iar aici fac niște pătrățele pentru fiecare lună. O să scriu și câți abonați am acum în luna aprilie și mai jos acolo la plus o să scriu câți s-au adăugat în această lună la finalul acesteia. Să trecem la următoarea pagină. Acum o să fac încă un tracker, o să fie video tracker, am și așa un tracker în jurnalul meu anterior. Aici o să-mi scriu toate ideile care îmi vin în cap de realizare a noilor videoclipuri. De obicei așa mă motivez să fac cât mai multe clipuri și chiar să le îndeplinesc pe toate. Iar aici pe ecran o să vă pun câteva idei pentru alte pagini care le puteți face. Ca de exemplu puteți să vă faceți o pagină de wishlist sau niște scopuri. Și cam așa s-au primit aceste 2 pagini, acum putem să trecem însăși la paginile de aprilie. Deci am hotărât să nu mai fac nicio pagină adăugătoare și să trec la cover page-ul de aprilie. Și pentru că luna aceasta este un pic mai specială pentru mine, acum o să vă explic ce am desenat și de unde am luat aceste idei minunate. Mă tot uitam pe Pinterest și am văzut diferite imagini, diferite desene și de ce am spus că luna aceasta este specială? Pentru că în această lună este ziua mea, pe 19 aprilie, dacă nu ați știut, și împlinesc 18 ani. Am făcut niște baloane, iar în ele am scris aprilie și acum le voi colora cu diferite nuanțe de roz. Am mai făcut și căpșuni, un buchet de flori și un mic torci. Tot asta o să decorez foarte drăguț. Apropo, am vrut să vă spun că de aici, din acest cadru, se schimbă lumina și puteți observa mai bine ce desenez și tot ce fac. Deci spuneți-mi dacă vă place așa tip de lumină. O să-mi fie foarte interesant să știu. Am mai făcut niște confeti, niște cadouri și cam așa s-a primit. Nu prea știam ce să fac alături, însă am rămas la fel la idee ca să fac un citat așa simplu și să înfrumusețez la fel pagina foarte minimalist. Aceasta este ultima pagină pe care o să vă arăt astăzi și pe care o să fac eu în acest jurnal și este o weekly page. În acest colț am desenat așa niște frunzulițe, iar în celălalt colț o să desenez niște flori. Scriu zilele săptămânii, o să mai decorez puțin și vă asigur că atunci când o să-mi scriu toate planurile, această pagină o să arate mult mai bogată și mult mai frumoasă. Cam așa este rezultatul final. Deci, prieteni, haideți să vă arăt repede cam toate paginile. Aceasta este prima pagină, apoi vine așa cu Planner și 2021.
după care chei, un mic citat, pagina de aprilie și deja pagina cu videoclipuri și weekly page. Cam atât, aceasta a fost tot. Sper că v-a plăcut foarte mult și nu uitați să scrieți în comentarii părerea voastră. Pa!